Vă mulțumesc foarte mult. Vreau prin această cale să asigur delegația Uniunii Europene că echipamentul care l-am primit acum în utilizare va fi folosit în cel mai rațional mod și asta va avea un impact pozitiv în asigurarea securității frontierei și în prevenirea și combaterea infracționalității transfrontaliere. Vă mulțumesc încă o dată. Sunt recunoscător delegației Uniunii Europene, EUBAM și partenerilor de dezvoltare care asistă Departamentul Poliției de Frontieră în demersurile sale ce țin de garantarea securității la frontieră. Considerăm că dezvoltarea patrulării comune la frontiera moldo-ucraineană este un concept modern de securizare a frontierelor care va avea ca rezultat îmbunătățirea securizării frontierelor. Vă asigurăm că echipamentul obținut în cadrul acestui proiect va fi utilizat potrivit destinației, iar ca finalitate vom asigura sustenabilitatea rezultatelor obținute post-liberalizării regiunului de vize. MAI, Ministerul Afacerilor Interne, poate fi un partener credibil și privilegiat. It's a long-term process. These projects don't happen overnight. In fact, this project started in 2013, this particular project, and you can see we're beginning in 2016, or we start to see concrete results here.